Salutare toată lumea și bine m-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Un episod foarte special pentru că, oameni buni, astăzi ne vom juca Snoop Attack episodul 3, așa că haideți să începem. Înainte să începem, nu uitați butonul de like și de subscribe pentru mai multe episoade cu Snoop Attack. Așa că haideți să începem. Dacă episodul trecut am deschis niște cutii, mai exact 4 la număr, despre daily, reward free, ceva din acest gen, astăzi ne vom juca în adevăratul sens al cuvântului, așa că haideți să începem. Avem viețile full, aș vrea să merg mai întâi la shop un pic, să vedem ce se întâmplă pe la shop. Avem shotgun-ul, Uzi, M16 și mai multe arme la explosiv. Am 8 exploziv și Motolov am doar 1. Vreau să înlocăm frigiderul și Olicanul, care probabil sunt importante. Am ieșit de la shop, intrăm la play și dăm primul match pe acest episod, așa că haideți să începem. Avem aici un mic ziar care ar imita ziarul, se numește News, n-are rost să citim pentru că este UFO level. Se încarcă, adică loading, așa că hai vedem dacă se încarcă pe sau încep acest jocul. Ok, dăm ok și hai să începem episodul 1. We come in peace. Ok, deci ne-a luat toate chestiile. Nice. Nu doar o chestie, probabil la sfârșit ne le va da. Ok, au venit gâzile astea ciudate. Nice. Sper să nu vină gâzile astea fix acum, pentru că ar fi nasol să vină fix acum, adică fix când mă joc. Snoop Attack. Nice. Uite și gâzile astea enervante, care chiar sunt enervante. Sunt enervante rău. Și vine și chestia asta care efectiv e enervantă și ea. Avem 4 chestii din astea, ne va ajuta pe viitor. Dar trebuie să omorâm toate gâzele astea. Vom da aici o bombă, fără nicio frică, în acești mob și hai să vedem. Vin gâzele astea, sunt foarte, foarte puternice. Deci, deocamdată, bum, voi pune o din asta aici, o din asta aici, le dau foc, să moară. Dar vreau să țin hiturile. Pentru ăsta vreau să țin hiturile, bum. Voi mai pune ăsta acolo, ca să îi explodeze pe toți. Omorâm gâzele, pentru că ele sunt cele mai importante. Ne mai punem o dinamită. Bum, am reușit să-l omorâm. Am făcut 230 de bănuți. Nice. Și mi-am luat toate lucrurile care deja le aveam acolo. Hai să mai dăm un match. Foarte, foarte interesant. Piu și notificare? Nu. Hai să dăm nu deocamdată. Poate pe viitor schimbăm acea notificare, dar nu ne va ajuta în primul rând acea notificare. Haideți să încarcă și vedem ce putem realiza în următorul battle. Ar putea să-mi iau un explozives. Nu știu, Motolovul e bun și aș avea bani de Motolov, dar voi vrea să dau un upgrade. Pentru că e foarte important upgrade-urile pe acest joculeț. Și dacă nu ai upgrade-uri, practic degeaba ai tu 100-200 de grenade dacă tu ai level 1 pe ele. Mai bine ai 5 grenade de level max. Ok? Nice, ne-am luat toate lucrurile pe care deja le aveam. Voi da un ardeluș și începem cu împușcarea gâzelor. Foarte special este. Nice. Ne mai dă lucruri pe parcursul jocului ca să ne descurcăm. Deși nu mă ajută foarte mult, sunt importante. Nice. Avem 2 grenezi și un Motolov, 2 dinamite, dar eu le zic grenezi, asta este. Nice, am luat un Motolov, omorâm gâzele, astea sunt foarte speciale. Gâzele astea sunt foarte puternice. Ok, am reușit să colectăm, tragem, bum, o grenadă, pregătim aici o grenadă. Oh, nasol. Am aruncat-o aproximativ la fix. Voi mai trimite grenăzi, pentru că este și imposibil. Cam atâtea. Uite cum am pierdut. Aproape l-am pierdut. Colectăm bănuțul ca să facem bănuți gârlă. Ok. Dăm în OZN, în toate chestiile, toate gâzele acestea, cum îmi place mie să le spun. Colectăm bănuțul, omorâm, colectăm bănuțul, perfect. Nice. Mi-am apărat lucrurile, mă speriasem, pentru că nu prea mai aveam hituri. Hai să mai dăm un meciuleț, probabil ultimul meciuleț de pe acest canal. Nu de pe acest episod, nu de pe acest canal, pentru că vom mai posta episoade cu Snoop Attack, mai episod 4, 5, 6, 7, până la nesfârșit, cum s-ar spune. Am mai cumpărat câteva exploziv, câteva, nu multe, pentru că am nevoie, sincer, și mă play. Ultimul meci. Level, nu level 5, vai.
Sper că posez, pentru că cred că eram la level 6. Episodul 1. Oare posez? Cred că dacă dau aici, cred că aș putea să ies. Dar dacă dau așa, cred, nu știu pe ce am apăsat. Nu. Hai să ieșim un pic. Da, uite, așa am reușit să ies într-un final. Hai să vedem ce reușim să facem, pentru că probabil că acest canal vor mai episoade cu Brawl Stars sau Free Fire ori PUBG. Mă voi gândi la un joc care să-l postăm mai bine regulat și mai mult decât Snipatec. Bineînțeles, Snipatec nu-l vom neglija, vom posta. Ok, episodul 1, Monster Tsunami. Deci aici episod special un pic, pentru că monstru e foarte periculos. Ne-am anunțat ție, deși nu prea cred, dar ar fi periculos. Îmi păstrez grele zile în care se întâmplă ceva, pentru că dacă arată mă descurc foarte bine cu multi kill-uri peste multi kill-uri. Bănuții. Să ne dăm, ce să ne dăm din asta? Eu mi-am dat, nu știu cum este. Probabil nu se încarcă. Zice să mai dau unul. Eu habar n-am. Deci nu știu cu ce mă ajută în primul rând. Ok, foarte nice. Îl voi mai da și pe acesta după. Ok, deocamdată nu ar trebui și nu va trebui să-mi dau absolut nimic la acest zombie tsunami. Probabil va trebui de viitor să-mi dau. Când va fi mult mai avansat, mă mai ține 8 secunde, voi păstra pentru ultimul tire. Ok, mi se încarcă hiturile foarte repede. Acesta este și avantajul. Ok, mi s-a dus. Acum hiturile mi se vor încărca mult mai greu. Și kill-urile deja se vor resimți. Va trebui să mai îmi dau unul. Probabil pe la sfârșit. Acum chiar nu are rost să mai dăm. Ok, încercăm să se încarce. Greu cum s-ar încărca, dar până la urmă se încarcă. Asta este cel mai important. Și acum vin toate chestiile astea care nu neapărat mă deranjează, dar explodează. Dacă se apropie mai tare de mine, explodează și asta e nasol. Într-un adevărat sens, nu. Lasă, nu are rost deocamdată să punem din aici, pentru că mă descurc singur. Cu hiturile acestui shotgun. Nice. Și acum probabil ar veni ultimul și cel mai greu wave. Dar tot nu voi renunța și voi vrea să nu pun nimic. Pentru că chiar nu are rost. Chiar vreau să vedem dacă pot să mă bate cu toți ăștia. Nice. Hit. Nice. Uite, m-am descurcat bine. Și mai am și un ardel care probabil îl voi da când lucrurile vor evolua. Și va trebui să am și mai mare nevoie de mai multă ajută. Așa că l-am dat. Acum așteptăm să se încarce foarte repede toate. Așa și cum speram. Și acum vine ultimul wave și cel mai puternic wave de până acum. Să sperăm că va fi cel mai puternic. Vin din ce în ce mai mulți. Voi trage și o grenadă. Deci cred că mă descurcam și fără grenadă, sincer. Mă descurcam și fără ea, bineînțeles. Dar colectăm o grenadă. Și unlock Uzi. Noua armă. Să colectăm și bănuțele acestea. Și acest gift. De 128 de gloanțe pe Uzi. Știu că Uzi trage foarte împrăștiat, dar această armă o vom testa episodul viitor. Ok, vom face așa. Și cam asta a fost episodul, oameni buni. Salutare la toată lumea.